E ok? Așa că se aude, se aude foarte bine. Bună ziua, oameni buni, oameni liberi și responsabili. Am văzut puțin mai devreme o declarație a președintelui României, în care, în mod inadmisibil, președintele României dă vina pe Parlament pentru prostire guvernului său. Este cu totul inacceptabil ca președintele Iohannis să pună în seama Parlamentului numărul de cazuri pozitive din ultimele zile. Îi reamintim președintelui că în luna martie, când aveam deja COVID-ul în România, dânsul se gândea la anticipate și ne spunea că virusul este o simplă răceală. Președintele Iohannis este singurul lider politic care a negat importanța acestui virus. Nu acceptăm să ne dea lecții, nu acceptăm șantajul. Guvernul său a primit toate pârghiile necesare pentru a controla pandemia. A primit vot pentru guvern, vot pentru starea de urgență, vot pentru starea de alertă, vot pentru toate măsurile lor. Iar acum, când situația pare scăpată sub control, dă vina pe Parlament. Nu a fost vina Parlamentului pentru vidul legislativ din zilele prostiei PNL, când au trimis proiectul stării de alertă prea târziu în Parlament. Nu este vina Parlamentului că guvernul a trimis în ultima zi o lege proastă către Parlament. Nu era nevoie ca guvernul să aștepte decizia, motivarea deciziei Curții Constituționale. Era foarte simplu de înțeles pentru toată lumea, pentru orice student la drept, că existau decizii ale Curții Constituționale care spuneau foarte clar că restrângerea drepturilor și libertăților nu se poate face prin ordin de ministru. Președintele Iohannis vine acum să apere inepțiile din proiectul guvernului. Apără lipsirea de libertate abuzivă din proiectul guvernului. Apără confiscarea abuzivă a bunurilor pe motiv de pandemie, așa cum a propus guvernul său. Apără munca forțată la care vor fi supuși medicii prin proiectul guvernului. Nu vom accepta acest lucru. Pandemia nu poate fi invocată pentru a omorâ democrația. Să fie foarte clar, virusul este real, iar autoritățile trebuie să acționeze. Nimeni nu spune că nu trebuie o lege a carantinei. E nevoie de o lege a carantinei în mod clar. Nimeni nu spune că nu trebuie restrânse drepturi și libertăți pentru a putea controla pandemia. E nevoie de restrângerea unor drepturi și libertăți dacă Constituția ne dă acest drept. Dar legea trebuie să conțină garanții că restrângerea acestor drepturi nu se face în mod abuziv după bunul plac al guvernului Orban sau oricărui guvern va veni la un moment dat la putere. PSD nu tergiversează nimic. Când domnul Iohannis era în weekend, vă reamintesc că Parlamentul lucra până la 4 dimineață. Parlamentarii PSD au fost aici pentru a repara prostiile din proiectul guvernului Orban. PSD vrea să facă o lege bună, nu doar pentru autorități, ci mai ales pentru cetățeni. E nevoie de pârghii pentru ca autoritățile să poată preveni pandemia, dar trebuie ca această lege să aibă garanții pentru apărarea cetățenilor împotriva abuzurilor unei puteri discreționare. Vom dezbate în Parlament cât va fi nevoie. Parlamentul nu trebuie să voteze o lege proastă. Parlamentul nu va legifera abuzuri. Vă mulțumesc. Cât va fi nevoie? Când veți da acest vot final? Când vom avea garanția că această lege apără pe toată lumea. Cum spuneam, o lege proastă nu protejează pe nimeni. O lege proastă pune în pericol pe toată lumea. Suntem în Parlament și vom sta astăzi cât va fi nevoie să găsim soluții pentru a proteja cetățenii și pentru a da autorităților instrumentul de care au nevoie pentru a fi eficienți în lupta împotriva pandemiei. Dacă astăzi vom găsi soluțiile în acord cu decizia Curții Constituționale, în acord cu legea fundamentală, poate să fie și asta cu siguranță. Cine este responsabil pentru că în acest moment 658 de pacienți care au fost testați pozitiv
semnat, fără ca autoritățile să poată lua măsura izolării în cazul lor. Ce înseamnă această cifră? Cât înseamnă gradul de infectare? Câte teste au fost făcute? Câte teste? Cât? V-am întrebat... Ce scuze. Sunt externate fără să poată fi luată măcar măsura izolării în cazul lor. În niciun caz, dacă vă gândiți la lucrul ăsta, nu putem să acceptăm această inepție, îmi cer scuze pentru expresie, a unor lideri politici PNL care spuneau că este de vină Curtea Constituțională pentru acest lucru. Evident, guvernul este responsabil. Guvernul trebuia să pună... Parlamentul a lucrat în fiecare zi. Parlamentul a lucrat de fiecare dată într-un regim extrem de alert, când au venit la guvern legi pentru a putea combate eficient această pandemie. Parlamentul a lucrat în fiecare zi. Se poate mai repede? Vă rog. Lipsa avizului CES, în mod normal, poate să ducă la respingerea de către curte acestei legi. Dar până la avizul CES, asta o să explice guvernul. De ce a trimis la Parlament una... De ce a trimis guvernul la Parlament o lege fără aviz CES? Interesul nostru este să punem astăzi un mecanism care să poată proteja cetățenii. Dacă o să ajungem la concluzia că această lege nu poate trece de curte, putem să ne gândim la o altă formulă în care aceste mecanisme care vor fi dezbătute și sper convenite astăzi în Comisia Juridică, să poată proteja în mod real cetățenii. Nu, cred că toți ne-am săturat de forme fără fond. Toți ne-am săturat să punem în momentul oficial legi care să nu poată fi aplicate. Fie că nu sunt bine scrise, fie că sunt puse lucruri acolo care nu se pot aplica. Ce mecanism, ce soluție propuneți, tocmai pentru ca în momentul în care în vigoare acestei noi legi, să nu mai avem cazuri cu persoane infectate care cer externarea și o obțin? Am pus o întrebare astăzi domnului ministru, n-am primit decât un răspuns, dar mai avem timp în cursul zilei de astăzi, să ne spună în ce țări membre ale Uniunii Europene se întâmplă o izolare automată, imediată, în spital, a unei persoane depistată COVID. Mi-a spus la prima vedere că nu există o asemenea țară în Uniunea Europeană. Din ceea ce am văzut noi la Comisie, toate statele impun o izolare graduală, în care omul este mai întâi ajutat, sfătuit să urmeze un tratament medical și îndabia în faza a doua, a treia să pune problema de izolare dacă nu are unde să facă acest lucru. De altfel, filozofia acestui proiect, așa cum va fi astăzi dezbătut, este de luarea unor măsuri în mod gradual, așa fel încât să protejăm lumea de cei care nu înțeleg la un moment dat că trebuie să se izoleze, dar în același timp să și protejăm drepturile și libertățile fundamentale, reamintindu-vă că astăzi este Ziua Națională a Franței. În această perioadă, ca să înțelegem aceste măsuri graduale, cum doriți dumneavoastră să se impună aceste măsuri graduale și care sunt aceste măsuri graduale? Ați spus mai devreme că este în alte țări, există o perioadă în care pacienții mai întâi sunt sfătuiți să facă și apoi după aceea, dacă ei sunt de acord, sunt internați și tratați. În această perioadă în care ei ar fi sfătuiți, unde ar sta pacientul și dacă ar avea libertatea de mișcare în afara locuinței, de exemplu? Aici încercăm să găsim astăzi în Comisia Juridică un mecanism. Împreună sunt cel puțin 4 medici prezenți astăzi în Comisia Juridică, sunt cel puțin 4 juriști în Comisia Juridică, în așa fel încât pe procedură medicală și pe respectarea deciziei curții să găsim împreună mecanismul potrivit. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! Lasă aici.